Problema forței de muncă este tot mai des întâlnită în sectorul privat, dar mai sunt unele cazuri similare și la nivelul unor instituții de stat. Așa cum este și cazul Spitalului Județean de Urgență Deva Hunedoara, unde ar mai fi nevoie, potrivit managerului unității spitalicești, de cel puțin 75 de angajați. Posturile însă au fost blocate în luna mai a acestui an, iar la unele secții este deficit mare de personal. În mai ar fi trebuit să scoatem postul la concurs și au fost blocate. Avem un număr de 75 de posturi care nu sunt ocupate, fiind posturile blocate. De atunci până acum se mai vacantează, în sensul că se pensionează din personal. Unii chiar nu mai fac față pentru că au diferite afecțiuni cu care nu pot să facă față la servici și ne aflăm în situația asta încât nu avem personal suficient pe unele secții. Dar sunt secții cum este urgența, terapia intensivă, unde volumul de muncă e foarte mare și acolo chiar ai nevoie de personal. Deci de-aia vă zic plus că anii de COVID pentru secțiile de terapie intensivă, urgență, interne, infecțioase au fost foarte grei și uzura personalului este destul de mare. După ce s-a terminat cu COVID-ul, noi am avut la fel pacienți. Personalul nostru efectiv nu a avut timp să-și ia concediu. Sunt zile de concediu restante de vreo 2 ani pe care noi nu o să le putem da, că nici n-ai cum. De aceasta vă spun că e uzura mare a personalului.